Cum ar fi să-ți cunoști cu adevărat capacitățile pe care le ai cu propria ta energie, cu corpul tău, darul care ești tu în lume? Dacă ai putea cu adevărat percepe și primi asta și să știi asta. ESE este sinteza energetică a întrupării structurale. Este, de fapt, locul unde am combinat procesele de Corp Access Consciousness cu mișcarea, dar nu în felul în care, hai să mișcăm repede, ci doar a avea energia de a fi total prezent cu corpul și apoi să vezi unde te atrage corpul către sistemul fascial și eliberează tot ce este acolo și nu funcționează pentru tine sau pentru corpul tău. Gary a spus asta în niște cuvinte foarte frumoase, a spus: ESE descompune lipiciul judecății care menține limitările și durerea în corp. Clasele ESE în acest moment se predau pe corpurile oamenilor și corpurile cailor. Deci am ales să lucrez cu caii. Caii sunt o contribuție uimitoare pentru clasele ESE, în felul în care ei nu o să-ți dea voie să lucrezi pe ei cu o energie care nu funcționează pentru ei. Caii sunt incredibili în felul ăsta, ei nu doar acceptă. De asemenea, asta arată oamenilor că, pot urma energia, pot să percep o energie, vreau să încep de aici, apoi calul spune, da, mulțumesc, sau poate calul spune, nu, aici, începe de aici. Este această interacțiune între persoana care oferă și calul care primește, care creează ceva diferit pentru oameni. Deseori, oamenii nu primesc cu adevărat darul care sunt caii, iar în această clasă poți să-ți dai seama că oamenii pentru prima dată primesc cu adevărat. Dacă ai ști că atunci când tu atingi, tu schimbi ceva sau pe cineva. Dacă ai ști că dacă îți pui atenția pe ceva, tu deja contribui la acea schimbare. Nu este așa de mult despre ceea ce faci, ce ești tu în lume, ce alegere faci tu, cum ești tu astăzi. Dacă ai putea cu adevărat să ai un mod total diferit de a fi cu corpul tău, pe care nu l-ai perceput a fi posibil până acum. Ce știi tu despre corpuri? Ce încă nu ai descoperit încă?